Hei, salutare și bine v-am regăsit la primul meu episod pe acest canal de pirotehnice. Eu sunt Micul Pirotehnicel și aș vrea să vă prezint prima comandă de pe anul 2025-2026. Bine, această comandă este de pe Piro District, din partea lui Xelo și o să pun o pauză ca să o desigilez și revin. Hai că am revenit, chiar vreau să văd cât de mari sunt produsele date. Stați că e aici. Mamă, da. Deci, deci avem un set de gorila de 5 grame. Da. Mai departe, un Shark Gold de 30 de grame. De fabricație, nu știu dacă are. Gen, nu știu dacă se vede aici. Dar rafinămată e efectiv foarte mare. Asta bube ca lumea. Mi se pare că are și flamă. Cel frumos. Bun. Asta e o mică comandă, dar una destul de costisitoare. Aș putea zice că câteva produse au costat ceva. Mamă, și asta e o bombă cu un Scream 3 de la Funky de 104 grame. Produs în 2015, cred că acum e expirat. Că pe tadele cel puțin vreo 9-10 ani, cam așa ține. Gen. Ăsta o să fie șmecherul de tot. Mai spre Revelion acolo. La iarnă. Mamă, asta e bombă. Așteptam comanda asta de aproape o săptămână. Prima comandă cu bombe. Mai ales de pe anul acesta și acum un Titan Super Cobra 20 Ultimate Titanium Edition 200 de grame. Bineînțeles că e F4. An de fabricație 2024. Mă, e mare rău de tot. E mare. Asta abia aștept. O să vedeți în show de Revelion. Și mulțumesc lui Xelo, Pex și Altov că m-a ajutat. Și o să mai revin cu alte comenzi când o să fie sezonul în floare. Hai, vă pup!